Din punct de vedere al rezistenței și al securității, construcția respectă toate normele în vigoare, fiind executată din beton armat pe cadre și grinzi, iar compartimentarea este făcută din cărămidă BCA Itong de 30 către exterior și de 12 la interior. Termosistemul este realizat din polistiren expandat de 10 cm, achiziționat la compania Swisspor. Fundația este hidroizolată cu carton hidroizolant, iar din punct de vedere fonic, BCA-ul care se folosește la compartimentarea încăperilor este un foarte bun izolator. De asemenea, mansarda este izolată cu vată minerală de 20 de centimetri. Utilitățile sunt contorizate separat pentru fiecare apartament în parte. Pe partea de energie electrică, la subsolul fiecărui bloc se găsește contor electric. Pentru apa rece avem apometru pe fiecare etaj, iar gazul are un contor la fiecare apartament în față. Instalația de încălzire este compusă din mai multe elemente. Un element este centrala termică de apartament pe gaz de 24 de kW de la firma Buderus sau de la firma Habitat Romstal. Această centrală lucrează împreună cu încălzirea în pardoselă realizată din PEX de la firma Ivar. Acest lucru ne ajută să nu avem calorifere în niciun apartament. Din punct de vedere recreativ, complexul nostru beneficiază de mai multe opțiuni, precum piscina, zona de bar de lângă piscină, zona de grătar, plimbări în aer liber cu bicicleta sau pe jos, dar și un loc de joacă pentru copii.